Prim-ministrul ucrainean Denis Shmyhal a declarat la 3 ianuarie că Ucraina intenționează să-și sporească de 6 ori producția bazei militare industriale în 2024. Shmyhal a reiterat declarația președintelui Zelensky din 27 decembrie, conform căreia capacitatea de producție a bazei industriale ucrainene s-a triplat în 2023, comparativ cu 2022, și a subliniat importanța unor drone, obuze, muniție și vehicule blindate suplimentare pentru forțele ucrainene. Shmyhal a declarat că guvernul ucrainean a alocat peste 760 de miliarde de grivne, aproximativ 20 de miliarde de dolari, pentru plăți către personalul militar și mai mult de 265 de miliarde de grivne, aproximativ 7 miliarde de dolari, pentru achiziționarea, producerea și repararea armelor în 2024. Shmyhal a pledat de asemenea pentru planul occidental raportat de a folosi activele rusești înghețate pentru a finanța viitoarea reconstrucție a Ucrainei. Comentariile lui Shmyhal vin după câteva zile de atacuri rusești pe scară largă, care au vizat, în primul rând, instalațiile bazei militare industriale ucrainene și infrastructura ucraineană. Ministrul ucrainean de externe Dmytro Kuleba a anunțat la 3 ianuarie că Consiliul NATO-Ucraina va organiza o reuniune de urgență ca răspuns la recentele atacuri aeriene în masă ale Rusiei împotriva Ucrainei. Kuleba a numit întâlnirea viitoare un semn al unității euroatlantice în fața terorii rusești și a menționat că întărirea apărării aeriene a Ucrainei va fi unul dintre subiectele cheie ale întâlnirii. Consiliul NATO-Ucraina s-a întrunit pentru prima dată la 29 noiembrie 2023 pentru a discuta foaia de parcurs către interoperabilitatea deplină a Ucrainei cu NATO și pașii pentru creșterea producției de arme și muniție. Statele membre NATO continuă inițiativele de sprijinire a operațiunilor ucrainene în domeniul aerian. Ministrul norvegian al apărării, Bjørn Arild Gram, a anunțat pe 3 ianuarie că Norvegia furnizează 2 avioane de luptă F-16 și 10 instructori pentru a instrui personalul militar ucrainean în Danemarca. Gram a declarat că partenerii Ucrainei vor lucra zi și noapte pentru a înființa o forță aeriană ucraineană modernă și durabilă. NATO a anunțat de asemenea, într-o declarație din data de 3 ianuarie, că Agenția de Sprijin și Achiziții a NATO va sprijini o coaliție de state membre, inclusiv Germania, țările de jos, România și Spania, pentru achiziționarea a până la 1000 de rachete Patriot pentru a întări apărarea antiaeriană a statelor membre, în plus menționând că partenerii NATO au furnizat anterior Ucrainei sisteme Patriot, dar nu este clar dacă Ucraina va primi vreuna dintre cele 1000 de rachete Patriot sau în ce interval de timp. Contractul de 5,5 miliarde de dolari va sprijini înființarea unei unități de producție de rachete Patriot în Germania, crescând oferta disponibilă de rachete Patriot și realizând stocurile statelor membre. Comandantul șef ucrainean, generalul Valeri Zaluzhnyi, a declarat pe 2 ianuarie că sistemele Patriot furnizate de Occident au permis forțelor ucrainene să doboare un număr record de 10 rachete hipersonice Kinjal în timpul atacurilor rusești în noaptea de 1 spre 2 ianuarie și în timpul zilei de 2 ianuarie, ziua 680 a războiului din Ucraina. În dimineața zilei de 4 ianuarie, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul ofensivei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 362.280 de militari. Potrivit statului major ucrainean, armata rusă a pierdut 780 de soldați în ultima zi. În ceea ce privește echipamentul, Federația Rusă a pierdut încă 12 tancuri și 21 de vehicule blindate de luptă. În total, Rusia a pierdut în Ucraina peste 6.000 de tancuri, Borna ajungând astăzi la 6.002 bucăți de fier vechi.
În ceea ce privește blindatele distruse, au ajuns la 11.124. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În ultimele 24 de ore, forțele de apărare ale Ucrainei au lovit 12 zone de concentrare a personalului inamic și unitățile de trupe de rachete au lovit 3 mijloace de apărare aeriană rusești, iar statul major al forțelor armate a raportat acest lucru pe Facebook, spunând că în cursul zilei aviația forțelor de apărare a lovit 12 zone în care era concentrat personalul inamic. Unitățile forțelor de rachete au lovit 3 sisteme de apărare antiaeriană, 3 sisteme de artilerie, o stație de război radioelectronic și posturi de control al inamicului, a declarat statul major al forțelor armate ale Ucrainei într-un comunicat. Vom aminti că în direcția Zaporozhye, forțele de apărare ucrainene au respins un atac rusesc lângă Robotine și au înaintat lângă Verbove. Trupele ruse au lansat noaptea trecută atacuri cu rachete asupra Kharkiv și Kurakovo, în regiunea Donetsk. La miezul nopții, trupele rusești au lansat un atac cu rachete asupra orașului Kurakovo din regiunea Donetsk. În urma loviturii, o grădiniță, o școală, un centru de sănătate și o cafenea au fost distruse, precum și numeroase clădiri înalte care au fost avariate. Potrivit datelor preliminare, nu au existat victime în rândul civililor. Tot cu o seară înainte, în jurul orei 22:40, trupele ruse au lansat 2 atacuri cu rachete asupra cartierului Shevchenskovi din Kharkiv, a declarat șeful administrației regionale. Atacul a fost efectuat cu rachete S-300. Rachetele, potrivit șefului garnizoanei Kharkiv, Sergei Melnik, au fost lansate din zona Belgorod. În urma loviturii, nu au existat morți sau răniți. Comandamentul forțelor aeriene ale forțelor armate ucrainene a raportat de asemenea 3 lovituri cu rachete asupra Kharkiv și Kurakovo. În plus, potrivit armatei, în noaptea de 4 ianuarie, armata rusă a lansat 2 drone Shahed în toată Ucraina. Ambele drone au fost doborâte în regiunea Helmnitski. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.